Bună ziua, fecioarele mele frumoase, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom face etalarea pentru luna iunie 2024 pentru voi, toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț că începând cu această lună iunie, etalările de iubire pentru cei singuri și pentru cei care aveți o relație vor fi fuzionate în același video cu etalările despre bani și sănătate. Pentru că mă tot chinui de ceva vreme să fac videouri despre astrologie și nu reușesc să găsesc timp, nici nu pot să, nici nu am timp nici să-mi onorez lucrurile private pe care le-am de făcut, bineînțeles. Și trebuie să fac ceva, să structurez într-un fel sau altul etalările pe care le fac în mod normal. Dar vor fi la fel de detaliate ca și până acum, doar că în loc de 3 etalări vom face una singură care să cuprindă 3 categorii din viața noastră, nu? Ok, începem să vedem care sunt principalele mesaje care trebuie să le auziți de la mine pentru această lună iunie. Va fi o etalare generală, după cum am spus, poate corespunde pentru unii dintre voi, poate rezona cu zona financiară, pentru alții cu zona personală, pentru alții cu zona iubirii, da? Să vedem care sunt mesajele. Respect. Da, poate să-ți spună ție să te respecti mai mult sau poate că tu ai nevoie să respecti. E un fel de respect reciproc aici, atenție, deci nu e vorba de a impune tu respectul cuiva, ci e vorba de reciprocitate. Aceste două persoane se țin de umeri, da? Într-un mod, hai să spunem așa, de la egal la egal, da? Există nevoia de a respecta de la egal la egal. Abandon avem aici și exprimare emoțională. Măscuța jos, dragă fecioară. Nu știu despre ce vrea să ne vorbească această măscuță. Avem conformism. Toate aceste mesaje ne spun să nu te mai conformezi, da? Să nu te mai, nu știu, ca și cum nu te mai adapta atât de mult la ce se întâmplă în jurul tău. Respectă și fă-te respectat. Dacă ai fost abandonat sau dacă treci printr-un abandon în momentul de față, vorbește despre acest lucru. Nu ține în tine, da? E ca și cum aici prefer să stau în mintea mea și să rumegheu la nivel mental ce s-a întâmplat în viața mea, cine m-a abandonat. Că e vorba despre iubire, că e vorba despre prieteni, familie, nu contează. E ca și cum aici trebuie să ai un pic de respect de sine, da? Respectă-te mult mai mult, într-atât încât să nu ajungi să mai cazi din nou în această conformare. Pentru mine această carte are același înțeles ca 8-ul de spade, ca atunci când stăm în bucla mentală pe care ne-o facem noi și care spunem că nu putem să fim altfel sau nu putem să ieșim din obsesia sau din problema pe care o avem. Și aici avem această figură a 8-ului de spade care ne spune că te conformezi cu situația asta strâmtorată sau, nu știu, da, strâmtorată, nu mi iese acum un alt cuvânt. Dar e vorba despre respectul de sine. În momentul în care înveți să te respecti cu adevărat pe tine însuți și să vorbești despre ce s-a întâmplat în viața ta, cine ți-a făcut rău, cine te-a abandonat, nu mai păstra aparențe aici, cu măștile pe față. În această poză se vede foarte clar că această persoană cândva a purtat măști, da? Sau încă are tendința să-și pună o mască, să arate că e bine, dar în mintea ei este tot timpul în acea buclă mentală pe care o numesc eu a 8-ului de spade. Așadar, dezbracă-te cumva de tot ceea ce ai nevoie să spui, exprimă ca să poți să ieși. Exprimarea înseamnă respect. Dacă pe mine m-a abandonat cineva și mă respect într-atât încât să-mi dau seama că ok, am făcut procesul de doliu, plâng, mă tăvălesc sau m-am tăvălit, am făcut tot ce mi-a stat în putință, în fire, da, ca să pot să
trec cu bine peste această pierdere, pentru că abandonul înseamnă o pierdere, dar când mă respect pe mine ca persoană, mi-am dat voie să sufăr, dar gata, sufăr până la un moment dat. Nu pot să continui să sufăr toată viața mea pentru că am fost abandonat. Și atunci ce fac? Îmi dau masca jos, recunosc că m-a durut, recunosc că am fost abandonat, accept, da? Accept, nu mă conformez. Gata, m-a abandonat, gata, o să mă conformez, să mă abandoneze toată lumea. Nu vorbim despre asta, da? E vorba de a conștientiza că e momentul să te respecti mult mai mult pe tine ca om, nu ca persoană care a fost abandonată. Buf, începem în forță și la voi. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul și cum să vom vedea cum putem să integrăm aceste mesaje în ceea ce tarotul vrea să ne arate aici. Da. Hai să vedem. Soare, luna, ascendent sau Venus în Fecioară, luna iunie 2024. Facem crucea celtică și să vedem. Energia ta, paj de bâte. Pajul de bâte este o energie bună pentru că este ca și cum am fi un adolescent care abia acum începe să trăiască viața liberă, în libertate. Da? Acea persoană care tinde înspre a experimenta, înspre a acumula experiențe dintr-o poziție de entuziasm, cu bucurie, cu vitalitate. Da? Ca și cum ar fi un nou început mai vital. Luna iunie poate n-ar strica să integrezi foarte bine această energie jucăușă, pentru că este o energie de adolescent. Încearcă să fii cât mai deschis înspre a trăi experiențe noi. Situația, wow, îndrăgostiții, măi, ce se întâmplă aici pe la voi? Hai să vedem. Îndrăgostiții pot să ne vorbească despre mai multe lucruri. Avem 9 de cupe, hai să mai vedem încă o carte și apoi vedem. Poate, și avem eremitul, da, e cum să nu, interesant, ai apărut aici. Acum, dragii mei, pentru unii dintre voi, îndrăgostiții, în această combinație, ne arată faptul că ești în momentul crucial. Îndrăgostiții ne arată răscrucea de drumuri în care o persoană, la nivel individual, da? Dacă vorbim despre tine personal, ne vorbește despre o persoană care este în punctul 0, în răscrucea vieții, în care zice ok, trebuie să caut o soluție pentru mine, o soluție satisfăcătoare care să mă facă să mă simt bine cu mine, să mă simt bine cu faptul că am o viață de trăit, și aici implicăm și această energie a pajului de bâte, momentul în care îmi dau seama că trebuie să mă aleg pe mine, să fac introspecția interioară care mi se cuvine, da? Eu trebuie să mă cunosc cu adevărat pe mine și trebuie să-mi dau voie să trăiesc după ceea ce inima mea își dorește, nu după ce spune XY și ce mi-a spus mie o bucată de vreme problema asta a abandonului, pentru că aici este bucla mentală, da? Aici este o altă atitudine din punct de vedere personal a unora dintre voi. Vă veți alege pe voi să vă găsiți în primul și în primul sau să vă regăsiți pe voi înșivă, da? Pentru alții dintre voi, dacă vorbim despre o relație, ar putea pentru unii dintre voi să apară cineva în viața voastră. Dacă sunteți singuri, mă refer, e posibil să nu neapărat să vă îndrăgostiți aici. Îndrăgostiții nu neapărat ne vorbesc despre îndrăgosteală, depinde, în alt context, da, dar în acest context, nu. Ar putea să fie pentru unii dintre voi, într-adevăr, să întâlniți o persoană sau cel puțin să aveți mergeți la o cafea cu cineva, poate fi cineva cu o diferență de vârstă,
Pentru că eremitul are o vârstă destul de înaintată, peste 50, aș spune 60 de ani chiar. Dar nu neapărat este vorba despre o legătură romantică, ci este vorba despre o persoană matură de la care poate tu mai ai de învățat anumite lucruri. În momentul de față n-aș spune că e vorba despre o legătură romantică, da? Poate fi o întâlnire, pur și simplu. Sau poate această persoană, într-adevăr, caută la tine, pentru că dacă există o diferență de vârstă, poate tu ești mai tânăr, mai tânără, da, aici poate această persoană caută în tine și poate această persoană s-a îndrăgostit de tine, da. Nu înseamnă că și tu de ea. Asta e, depinde. Hai să vorbim dacă aveți o relație deja aici. Este momentul, luna iunie, este momentul în care cei care au o relație să caute cu adevărat ce nevoi au de la partenerul de viață. Pentru că aici este vorba de euul nostru, de autostima noastră. Da? Nouăle de cupe are integrat în energia ei, această carte are integrată autostima. Cât de mult mă simt eu satisfăcut sau cât de satisfăcut mă simt eu în această relație. Da? Pentru că aici avem eremitul care caută un răspuns. Caută și vezi cât de satisfăcut te simți din punct de vedere interior. Ești satisfăcut pe parte emoțională în relația ta? E o întrebare, da? Aici. Ne poate vorbi de criza de identitate a unuia dintre voi doi, ori a ta, ori a partenerului de viață, da? În mintea ta, justiția, wow, unii dintre voi, dacă sunteți într-o relație, aici vorbim despre un divorț, pentru că e momentul crucial în care, dacă relația e în criză, sau tu, sau partenerul, unul dintre voi e în criză, aici vorbim despre, că m-a luat sughița acum, mă scuzați, sper să nu mă țină mult, despre o alegere și ar putea să fie că deja sunteți în contact cu avocații, aveți de gând să avem noule de spade, aveți de gând să ajungeți la o înțelegere între voi și avem și împăratul. Wow, da, dacă e să se producă o înfățișare, de exemplu, cu avocații, aici ar putea să fie ceva care vă dă bătăi de cap. Nu știu dacă este vorba despre, să-mi pun puțină cremă pe mâini, nu știu dacă este vorba despre o neînțelegere, cât mai repede este vorba despre o preocupare a ta. Partenerul de viață poate fi o persoană cu un statut, poate vorbim aici despre împărțeala cu banii sau cu, cum se spune, da, poate fi implicată și custodia copiilor, dacă aveți copii, poate fi implicată că nu-mi iese acum în românește, când vine să, numai împărțeală îmi vine să zic, când faceți, da, partajul, nu-mi așa, da? Când faceți partajul și aici e posibil să existe o îngrijorare, cel puțin din partea, ori este îngrijorarea ta că nu o să ajungi la o înțelegere cu partenerul de viață, nu știu, să-ți lase casa sau să-ți lase mașina sau să, nu știu, e ceva acolo, încă se mai negociază, aș spune în luna iunie, încă nu ați ajuns la un pact. Dacă nu vorbim despre un divorț, aici putem să vorbim că unii dintre voi poate aveți probleme cu justiția sau aveți un cum se spune, un caz pe rol, da? Vă judecați cu cineva, nu știu, aici poate fi o instituție, că aveți o înfățișare în această lună și pare că este o problemă care nu se poate rezolva, cel puțin în această perioadă. Da? Instituția poate fi că are niște reguli foarte, foarte stricte și indiferent cât de
Uh, mult, indiferent cât de mult ai căuta în lege, există ceva care parcă nu se pupă cu, nu se poate găsi o soluție la acele reguli stricte ale acelei instituții. Nu știu dacă e vorba despre faptul că ar putea să fie că și instituția pune bețe în roate, da, sunt niște obstacole care te preocupă, te îngrijorează pentru că nu se poate rezolva problema ta în instanță sau se amână o înfățișare, poate fi și asta, da. La nivel personal îmi vine să spun să încerci să nu mai fii atât de crud. Nu știu de ce simt cruzime pentru unii dintre voi. Dacă vorbim despre ce am spus mai devreme, pentru majoritatea dintre voi, da? Că trebuie să vă respectați pe voi înși vă, în principal, în această lună, mai ales dacă ați suferit aici un abandon, nu mai țineți în voi, dragii mei, nu vă mai conformați cu gânduri negative și nu mai fiți cruzi cu voi. Pentru că aici, ca și cum tu e momentul să faci introspecția interioară ca să vezi că tu trebuie să fii bine și să fii pe picioarele tale, fără să te mai... nu știu de ce simt cruzime, fără să te mai judeci atât de aspru, fără să mai crezi că îți spui tu aici un adevăr foarte crud, ori despre tine, ori despre acela care te-a abandonat. Încearcă să nu mai fii atât de judecător. Nu. Nu mai încerca să cauți motivele pentru care să justifici acest coșmar prin care încă treci. Încearcă să te disciplinezi un pic, disciplinează-ți mintea, nu mai lăsa să te acapareze doar din punct de vedere mental. Aici este foarte, foarte... Și unii dintre voi simt că toată critica este înspre voi și nu vă faceți deloc bine, dragii mei. Nu vă faceți deloc bine. Aici e nevoie de disciplină. Puneți-vă piciorul în prag singuri. Ajunge. În subconștient 5 de spade. Foarte interesant. Regina de monede. Ia uite. 6 de monede și justiția din nou. Deci tu în subconștient ești la fel. Și la nivel conștient și la nivel subconștient ești la fel. Ca și nu pot cred că mi s-a întâmplat ce mi s-a întâmplat. Nu pot să cred de ce mi se întâmplă numai mie. Nu e corect. Aici e lupta asta interioară, profundă. De ce, domne, că nu-i corect? Nu-i corect, eu am fost corect. De ce? Eu n-am făcut nimic greșit. Eu am fost o persoană generoasă. Am dat tot ce am mai avut în mine, mai bun în mine. De ce? Aici este o luptă continuă care cred că durează de ceva vreme. Aici vorbim despre criză de identitate, dar nu neapărat de identitate, ci criză. Criză, domne, de la, nu știu, poate ai 40 de ani. Și aici ai intrat într-o criză din aia în care te-ai afundat dar eu cu ce am greșit în această viață. Asta este ceea ce tu îți spui ție la nivel inconștient. Și la nivel conștient nu faci decât să dai totul pe tine, asupra ta. Te critici, te judeci, te tai mărunt. De ce? Împăratul vine și spune, hei, stop, pune frână odată că nu e ce trebuie. E ca și cum din nou tu nu faci decât să te abandonezi. Dacă cineva te-a abandonat, tu ești următorul care te-ai abandonat. Unde e respectul față de tine? De ce te abandonezi și tu? Încep să simt lucruri ciudate aici. Nu te mai bate pentru dreptate. Acceptă pur și simplu. Justiția este acceptare. Lasă lupta, aruncă armele alea, gândurile alea destructive care zac și în mintea ta. Și acceptă
că așa a fost să fie. Poftim, dacă vrei să mă înjuri pe mine, poți să mă înjuri pe mine, niciun fel de problemă. Acceptă faptul că așa a fost să fie. Dar disciplinează-te, nu mai cădea din nou și din nou în aceeași buclă. Pentru că te vei distruge singur. Eu nu pot să spun altceva. Din ce văd aici, nu pot să spun altceva. În trecut, pași de spade. Probabil că unii dintre voi ați descoperit singuri Regina de bâte, foarte multă intuiție. Ia uite. 6 de cupe și 5 de spade din nou. Se dă de foarte mult timp lupta asta în tine. În momentul în care tu ai descoperit, sau cel puțin intuiția ta ți-a zis caută pe aici, ți-a arătat drumul intuiția ta. Și tu ai început, prima oară a intrat intuiția și ai zis, ok, simt că se întâmplă ceva cu persoana asta din viața mea. Și intuiția ți-a zis, caută informații. Ai început să cauți și ai descoperit. Ai descoperit că de foarte mult timp probabil, sau ai descoperit, în momentul în care ai descoperit, aici vorbim despre trecut. Nu știu ce înseamnă trecut pentru fiecare dintre voi. Eu, în general, spun că în ultimile 3 luni, dar aici putem să vorbim despre un trecut foarte trecut, da? Începând de, nu știu, poate fi vorba despre ani, de zile pentru unii dintre voi, da? Acum, ani de zile în urmă, ai descoperit că partenerul de viață poate, ai descoperit că vrea să te abandoneze sau tu ai simțit și apoi ai căutat informații sau ai descoperit că avea o altă legătură cu altcineva. Nu știu, poate fi orice, dragii mei. Și de atunci a început criza. De atunci a început tensiunea în tine. De atunci au început luptele tale cu viața și cu celălalt. Ar putea să fie pentru alții dintre voi. Unii dintre voi sunteți recent, după cum am spus, sunteți recent într-un divorț sau într-o separare. Pentru cei care sunteți recent în această separare, lucrurile vor merge, hai să spunem așa, cât de cât lent, nu vor fi piedici la nivel de semnare a acestui divorț sau la nivel de pact de împărțeală. Ce facem? Eu cu ce rămân eu, cu ce rămâi tu, copii, dacă avem copii și așa mai departe. În subconștientul vostru voi credeți sau cel puțin luptați, aici în interiorul vostru se dă lupta pentru justiție și pentru corectitudine, ca și cum nu vei lăsa, și poate nu e un lucru rău, nu vei lăsa nu te vei lăsa păcălit, adică atunci când e vorba despre a face împărțeala între voi, că iar am uitat cuvântul celălalt, da? În momentul ăla e ca și cum voi nu veți lăsa garda jos pentru că considerați că cel mai corect este să se împartă jumate-jumate, indiferent ce s-a întâmplat între voi. Sau poate, aici nu e vorba de un dezechilibru. Nu cred că luptați pentru a câștiga mai mult. Nu, aici avem 2 cărți echilibru. Tu nu refuzi împărțeala pe jumătate și nici nu tragi înspre a câștiga mai mult. Nu, te văd corect, foarte corect. Faptul că celălalt poate nu e de acord sau celălalt poate aici înflorește, că el a adus mai mult bani în casă, nu știu, poate fi orice. Că cu banii lui s-au cumpărat, de exemplu. Aici avem o figură masculină, da? Vreau să mă înțelegeți. Și aici avem o figură feminină. Deci vorbim despre bărbatul care poate a avut afacerea lui și consideră că lui se cuvine mult mai mult în această împărțeală și aici va fi problemă, da? Aici se vor discuta aspecte care țin de câți bani făcea acest bărbat și care consideră că nu trebuie împărțit jumătate, ci trebuie el probabil să ia mai mult decât tine. Despre asta este vorba. Piedica va fi cumva pe partea asta, din câte observ. Iar tu vei
lupta destul de mult pentru ca lucrurile să se împartă jumate-jumate. Și e posibil aici, pentru unii dintre voi, de ce nu, să se aducă în context și acest trecut. Ceea ce voi, dovezi pe care voi le-ați acumulat în trecut, ca să puteți să câștigați acest jumătate. Ar putea să fie pentru unii dintre voi, da? În viitor 6 de monede, da, deci aici vorbim despre o împărțeală corectă. Avem nebunul pentru cei care sunteți aici în negocieri și avem din nou echilibru. Dragii mei, aici eu aș spune că dacă nu se dă acum acest aspect, dacă nu se întâmplă acum să puteți ajungeți la un pact în următoarele 3 luni de zile, vedem că da, se ajunge la un pact aici. Fiecare o va lua pe drumul lui, fiecare își va lua partea lui într-un mod foarte corect, echilibrat, deci nu va exista niciun fel de dezechilibru și fiecare dintre voi începe o viață nouă pe drumul pe care îl alege. Pentru cei singuri aici sau pentru cei care aici avem o problemă personală, o criză personală, da, vorbim despre cumva ești sfătuit să participi foarte mult la o nouă etapă din viața ta. E momentul să cântărești și să reconsideri, îmi vine să spun, că cel mai bun lucru pentru tine este să te concentrezi pe o nouă etapă a vieții tale. Și temperanța vine întotdeauna cu contribuție. E ca și cum acceptă că e momentul să începi o nouă viață, o nouă etapă a vieții tale. E pur și simplu acceptare, simt aici. Acceptă și fii curajos să începi o nouă etapă. Nu pot să zic altceva. Concluzia, 2 de monede. E foarte centrată pe echilibru această etalare, să știți. 2 de monede ne arată o persoană care are... Ia uite, nu pot să cred. 2 de monede, 2 de monede. Deci aici avem o persoană care va reuși să-și recupereze un echilibru. Poate fi echilibru financiar pentru unii dintre voi, poate fi un echilibru emoțional, poate fi un echilibru în viața voastră de acum înainte. Da? Ceva se reechilibrează, se insistă pe echilibru în această lună iunie pentru voi. Hai să mai vedem o carte. Și 8 de cupe. Cred că tot ceea ce vrea să ne spună de fapt această etalare este pentru toți, da? Pentru toți cei care sunteți, aveți legătură cu zodia Fecioară, că aveți soarele, luna, ascendentul sau Venus, nu are importanță, că sunteți într-o relație sau nu. Tot ceea ce v-a dus în această răscruce de drumuri până în momentul de față, tot ce s-a întâmplat în viața voastră și v-a băgat în această criză, are un scop, are scopul de a te face să te dezechilibrezi și să te echilibrezi imediat sau să-ți arate ce înseamnă echilibrul și dezechilibrul în viața ta și să înveți să te îndepărtezi sau să înveți să lași în urma ta lucruri care nu-ți mai folosesc din punct de vedere emoțional. Și aici dacă vorbim despre a ține morțiș, să mai plângi în continuare pentru faptul că ai fost părăsit, concluzia a tot ceea ce am vorbit până acum și tot ceea ce s-a întâmplat până acum în viața ta are legătură cu tu te dezechilibrezi, tu te echilibrezi. Cum? Învățând să ieși singur din situațiile astea. E ca o lecție. O lecție, dacă vrei, o lecție karmică, pentru că avem figura karmă aici.
Lecția karmică pe care noi, ca să depășim o perioadă karmică, nu putem să stăm degeaba. Nu putem să stăm plângând, plângând cu măștile pe față și conformându-ne, sau, mă rog, cred că e corect în românește, cu această situație pentru mult timp. Nu. Trebuie să vină momentul în care să lăsăm în urmă acea perioadă urâtă. Și asta este lecția pentru mine, ceea ce eu simt în momentul ăsta pentru voi este să lași în urma ta, este lecția învățării de a lăsa în urma ta acele persoane care nu te satisfac din punct de vedere emoțional, pentru că aici avem, da? Deci am început așa această etalare și terminăm așa. În momentul în care nu ești satisfăcut nici cu tine, cu ceea ce îți faci tu ție singur, că ești masochist, nici cu ceilalți nu ești satisfăcut, pentru că, nu știu, ai descoperit ce ai descoperit. Nu ești satisfăcut cu ceea ce ai în viața ta și vrei mai mult. Tot ce înseamnă insatisfacție, ne vorbește optul de cupe, și te dezechilibrează, te echilibrează în același timp dacă înveți să renunți la aceste aspecte, persoane, evenimente. Wow, foarte tare etalarea voastră, nu mai am altceva, dragii mei. S-a spus tot ce era de spus aici, vă pup cu mare drag, ne vedem data viitoare. Ceau!